Pe tine te binecuvântăm, Dumnezeule preanalte și Doamne al milelor, Cel care faci cu noi pururea lucruri mari și cu anevoie de urmat, slăvite și prea minunate, care nu au număr, Cel care ne-ai dat nouă somn spre odihna neputințelor noastre și spre repaus de ostenelile trupului, mulțumindu-ți că nu ne-ai pierdut pe noi cu fără de legile noastre, ci după obicei te-ai arătat iubitor de oameni și ne-ai ridicat pe noi pentru a slăvi stăpânirea ta. Tu, Doamne Dumnezeule, ești lumina mea și îndreptarea mea. Să nu mă părăsești, Doamne, și să rămâi mereu în sufletul meu. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.